Bă, mă uitam și eu la un videoclip de Lumiciu și am observat pe fundal chestia asta. Stați un pic. Pasăre înspăimânte rău, fac ce stai, sunt de lupi? Aoleu, ce fac acum? Să-și fi dat seama că sunt niște sunete, că se aud prea des, așa mai cum? Mă jur că mi s-au muiat picioarele și nu știu ce să fac. Problema e că se mai aude și dinspre zumzetul orașului de... Stați un pic că Ce fac acum? Să-și fi dat seama că sunt niște am sunete, ratat că se aud starea. prea des, așa mai cum? Mă jur că mi s-au muiat picioarele și nu știu ce să fac. Problema e că se mai aude și... Gata. Deci, întrebarea mea este... Recomanda. Ce sunt chestiile astea din fundal? Se pare că sunt niște ochi roșii. Mi-am uit, mi frică.